toată lumea. Pot să vă spun că am urmărit foarte mult problemele din România și sunt foarte înspăimântat de faptul că nu se poate rezolva problema cu virusul. În România trebuie să știți că virusul există. Nu vă mai încăpățânați și încercați să purtați masca de siguranță. Eu sunt totuși medic de specialitate și v-aș recomanda să purtați masca. Nu vă mai încăpățânați, nu vă mai bateți. Nu mai încercați să fiți contra naturii sau contra erorii pe care s-a făcut în laborator. Dacă s-a făcut în laborator virusul, da? Și a fost eroare. Încercați să purtați masca. Cu masca să o purtați, pentru că așa diminuați și izolați virusul. Că sunt mari, că se face o panică și că vor să distrugă și să alarmeze și să bage frică în populație globală, este cu totul altceva. Și alții vor să profite după asta și să câștige bani mulți, e cu totul altceva. Dar am un mesaj pentru populația din România. Stimați oameni, trebuie să purtați 6. Purtați și voi mască. Cum toată lumea poartă mască. Masca trebuie să o purtați și să o pliați cum trebuie, pentru că este foarte important. Da? Asta este singura mesaj pe care eu trebuie să vi-l dau. Și uite, vă mai dă cineva un mesaj, ia uitați. Da? Ați văzut? Acest ursuleț vă transmite și la fel. Toate cele bune și revenim mai încolo, da? Cheers!